mi-aș trage. Ia afară, că nu sunt gata iar. Mai noschi. Ești în platou? Da. Ești în plata? Nu, tu. Ce ai? Tu ești? Ce ai pe plată? Ce dai cu listerin? Ești în platou? Nu. Nu știu, mă fac. Te înflam, nu? Nu mă apăsă. E că am vorbit cu Laris, că mi s-a aprobat așa să te treacă și pe tine să vorbească. Că ai... Lasă-mă! Nu! Nu! Cu doară-mă seama! Lasă joc? Nu, da! Lasă joc? Vezi că ustură rău de tot. Lasă joc? Ustură Mai rău. joacă! 13, 1, Jolly! 8, 9! Bă, nu mai da, pe bune. Băi, tu nu știi glumă. Mă gândesc mână. Oh, ușor, ușor. Să-mi dai o carte bună. Îmi dai cu jegmănitul ăla în cap. Bă! Vine și noi. Da. Uite, stă Ani acum. Și eu trebuie. Nu, că le stai grijă de tine. Ia și pătătele de durere ca să dormi seara asta. Dorm. Te rog. De ce nu vrei să te mușcă? Nu se face efectul de la ia. midocal. Ce Nu fac dau midocal? nimic de Mă ocal, bagă am zis să-ți dau altceva. Ia asta.